liber. Să trăiți! Nu se pare rău. Nu, acum eu mă întorc acasă. Multe nu-ți spun. Știi. Să te porți cu cinste. Să ne fie drag să auzim de tine. Și mie, și mamă. Sfaturi cătănești nu-ți dau. Ai făcut școli. Eu ți-o-i da virtutea militară. În războiul mare. Ca să știi că sunt mereu cu tine. Da, să auzi-mi bine. Nu. Peste câțiva metri pășiți pe teritoriul Ungariei. Ca soldat M, ai un țăr civilizate. Are multe răni în suflet. Dar acum participăm la liberarea acestei țări. Și vom da posibilitate poporului maghiar să judece el însuși pe hortiștii care l-au necinstit. După mine, înainte! Ce? A dispărut Mărdo. Ce spunea, dezertat? Nu, el e din satul Trăznea. Când ne-au răpit Ardealul de Nord, hortiștii au omorât în satul Trăznea bărbați, femei, copii, toată familia lui Mărdo. El a scăpat, a trecut în România, s-a înrolat în armată și a jurat să le plătească de cum calcă pe pământul lor. De ce nu m-ai informat, mă? Credeam că are să-i treacă. Domnul lieutenant, ce facem acum? Suntem de râsul universului cosmic, cum zicea unul. Ia-l pe Munteanu încă un osaș și ai după mine. Am înțeles.